În fiecare an, pe mâinile arheologilor și a cercetătorilor ajung diferite artefacte din diferite părți ale lumii, doar că nu toate din ele pot să creeze un adevărat wow. Adevăratele descoperiri dau posibilități de a ajunge la adevăr și cel mai important e că pot da răspunsuri la taine care foarte mult timp au fost necunoscute. Cel mai vechi vapor naufragiat. Marea Neagră și adâncurile ei ascund o mulțime de taine. Chiar și descoperirile făcute în 1918 este un indicator puternic în apărarea acestor afirmații. Nu departe de coasta Bulgariei, aproximativ la 80 de kilometri, în adâncurile mării a fost descoperit un vapor de mărfuri din Grecia, necătând la condițiile unde se afla și cel mai probabil de foarte mult timp, aceasta era într-o formă destul de bună. Din fericire, adâncurile apei unde nu este oxigen au salvat carcasa acestei nave. Câteva elemente ale navei a fost posibil de ridicat din adâncurile mării cu ajutorul unei expediții cu savanții bulgari și britanici. În urma cercetărilor a fost descoperit că acest vapor a fost așezat pe fundul mării circa 2500 de ani în urmă. Această descoperire este cel mai vechi vapor care s-a salvat într-o formă atât de bună. Terror și Erebus. La peste 170 de ani după dispariția misterioasă a corabiei britanice HMS Terror în Oceanul Arctic, au apărut imagini inedite cu epava navei. Ele dezvăluie un interior bine conservat care ar putea să ofere informații prețioase pentru această expediție legendară. HMS Terror a fost una dintre cele două nave folosite în expediția expediatorului englez John Franklin, plecat din Marea Britanie în 1845 în căutarea pasajului de nord-vest, care leagă Oceanul Atlantic și Pacific prin zona arctică. Surprinși de un ger extrem, cei 129 de marinari ai expediției au rămas captivi timp de 1 an și jumătate între ghețuri. Înainte de a muri de foame și frig, circumstanțele în care s-a produs cea mai mare tragedie din universul exploatării arctice, subiect al unui serial TV american, Terror, au rămas înconjurate în mister. Epava celelalte nave HMS Erebus a fost găsită abia în 2014 în aceeași zonă. Imaginile înregistrate de scafandre și de un robot submersibil teleghidat dezvăluie artefacte intacte legate de viața marinarilor de pe corabie. Epava a fost găsită în 2016 la o adâncime de 24 de metri în largul insulei King William, în pasajul nord-vest la est de Cambridge Bay, în teritoriul Nunavut. Corabile HMS Terror și HMS Erebus au plecat din Marea Britanie fiind echipate cu carene acoperite cu fier, motoare cu aburi și provizii suficiente pentru ca echipajele să reziste timp de 3 ani în Arctica. O navă angajată de văduva exploatorului John Franklin, Lady Jane, a găsit în 1859 pe insula King William un mesaj care a ridicat parțial valul ce acoperea misterul acelor dispariții. Potrivit acelui mesaj, exploatorul englez și 23 de membri ai echipajului au murit pe 11 iunie 1847 în circumstanțe necunoscute. Pe 22 aprilie 1848, 105 supraviețuitori ar fi părăsit navele pe jos pentru a ajunge pe uscat, însă conform aceluiași mesaj niciunul nu a supraviețuit. Cercetările arheologice au fost realizate în parteneriat cu membrii Organizațiilor Unite, ale căror mărturii, transmise din generație în generație, au permis localizarea celor două epave. Comunitățile Unite din Arctica vor fi primele care vor putea să vadă artefactele de pe HMS Terror